Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi o să discutăm despre cum alegem rochii măsuri mari din magazinul ASOS. Intrăm pe categoria rochii. Magazinul ASOS are o ofertă foarte bogată. În acest moment sunt 4583 de modele de rochii, de toate felurile, pentru diferite măsuri și de purtat în diverse ocazii. În zona aceasta avem toate rochiile pe categorii. Dacă ne interesează rochii de seară, dacă ne interesează rochii de zi, rochii din mătase, rochii maxi, mini, rochii de vară, rochii pentru la job. Așa cum am spus, ne interesează rochii de seară, deci o să selectăm Evening Dresses. În acest moment sunt 1953 de modele de rochii de seară. Facem o căutare mai particulară. Să spunem că facem pentru o căutare pentru măsura 18. O să discutăm puțin mai încolo și de faptul cum alegem măsura. Sunt 523 de modele de rochi, măsura 18, de purtat seara. Dacă facem o căutare mai particulară, în funcție de culoare, în funcție de preț, da, dacă aveți o limită de buget, sau în funcție de brandul care a produs această rochie. Să spunem că facem o căutare după culoare și ne interesează o rochie neagră. În acest moment sunt 61 de rochii de seară pe magazinul ASOS, măsura 18. Vedem ce ne-ar putea interesa. Uite, mi se pare că rochia asta este foarte drăguță. Ce-mi place foarte mult la magazinul ASOS, că au aceste prezentări video în care poți să-ți dai seama cum cade această rochie pe un manechin, pe o altă doamnă, și să ne imaginăm cum ne-ar sta și nouă. Mie mi-ar sta bine un astfel de model. Este pe gustul meu. Dacă sunt convinsă și vreau să cumpăr, de aici pot să aleg exact măsura care mă interesează, în situația de față UK 18, și am aici o avertizare că sunt puține modele în stoc. Dacă vreau să cumpăr, ar trebui să mă grăbesc. Dacă vreți să vizionați mai târziu această rochie, apăsați pe butonul Save for Later. Dacă vreți să cumpărați, apăsați pe Adaugă în coș. Magazinul ASOS este un magazin care face livrări din UK. Puteți să plătiți cu cardul Visa, Mastercard, cu un cont de PayPal. Nu contează că aveți un cont în lei, în euro sau în orice altă valută. Se face transferul valutar și paritatea se face automat în moneda respectivă. La un coș de cumpărături mai mare de 30 de euro aveți transportul gratuit. Dacă nu, transportul costă 3 euro. Deocamdată atât pentru azi. Dacă aveți întrebări, vă aștept
la rubrica de comentarii. Spor la shopping, toate cele bune!